Bună ziua! Astăzi vreau să vă prezint mai multe produse derivate de la lemnul de Paulonia. Deci, acesta este lemnul obținut din plantațiile pe care le avem în Europa. După cum se poate observa, noi, Paulonia, Germania, avem plantații de genul acela în toată Europa. Toate, în mai multe țări. Acum, acest lemn este obținut din culturi ecologice pe care noi le avem în Europa. Plecăm de la scândură. De la scândură, ce putem obține din scândura de Paulonia? Putem obține placaj de dimensiuni mai mici, de dimensiuni mai mari. După cum se poate observa, acest placaj este de șase milimetri. 6 mm. Deci, din acest placaj de 6 mm se pot face fețele de surf. Noi colaborăm cu firmă de surf și acest produs este special pentru surfuri. Se poate observa. Este ușor, este maleabil, da? Se îndoaie, nu crapă. Este foarte, foarte bun pentru surfuri. Este combinat și făcut din scândură de 2 cm, 2, da? Lată de 60 și 1,35 minim înălțime. Mai departe. Mergem la produse cum e acesta, blaturi stratificate. Blaturi stratificate, da? Se poate observa, este un blat masiv din lemn stratificat. Foarte important, după ce se usucă, acest lemn nu mai crapă, nu se deformează. Este extraordinar de bun pentru produse care au nevoie să nu crape după intemperii, soare, ploaie. Se poate observa și este și ușor. Uitați. Deci lemnul uscat are 290 de kg metru cub. Foarte important. Mai departe. Mergem mai departe. Acest multistrat. Se poate observa. Sunt una, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 straturi. 8 straturi, multistrat. Acesta este de 6 ori mai rezistent decât lemnul normal, deoarece este stratificat și e multistrat. Se poate observa 8 fâșii din acelea de placaj au 40 de milimetri, 8 bucăți. Deci acesta este un lemn foarte stabil pentru căsuțe pe roți, pentru multe produse. Mai departe, mergem mai departe. Avem aici triplu strat de Paulonia, triplu strat. Normal are 76. 90 pe 76 în mod normal. Acest triplu strat de Paulonia se folosește la geamuri, uși, geamuri termopan. Mai departe, mergem mai departe. Grinzi. Avem grinzi nestratificate. Deci grindă masivă de. Aceasta este de 9. Alt tip de grindă. Acesta este de 10. 100 de milimetri. Bineînțeles, diferite lungimi.
Mergem mai departe. Avem această ușă în miniatură. Bineînțeles, culorile pe care le putem obține sunt multiple. Aceasta este paleta de culori. Dar putem obține orice fel de culoare la uși, geamuri și orice tip de lemn de aici. Putem să-i dăm o culoare pe care o dorim, de la neutral. Acesta este neutral, 0. Deci acesta nu este vopsit, nu este lăcuit, nu are niciun fel de soluție peste. Da? Obținem orice culoare dorim. Aceasta este o placă, practic, care se aplică pe pereți ornamentală. Bineînțeles că sunt multiple culori. De exemplu, pe alb arată așa. Uitați, o culoare cu un adeziv care se dă împotriva apei. După aceea, acesta este pentru jaluzele. Se poate observa, pentru jaluzele are doar lac mat, 5 mat. Mai departe, alt produs cu rășină. Aceasta a fost inima copacului, a fost umplută cu rășină. Putem face foarte multe produse și aici, de aceea e lăsat orificiul acesta, să se vadă că acesta a fost umplut cu rășină. Bineînțeles, toate culorile care le dorim. Un alt produs multistrat de 4. 1, 2, 3, 4, 5. Acesta este multistrat de 5. de milimetri. Are 5 straturi, 26 de milimetri. Deci, și acesta este un produs premium. Din acesta se pot face foarte, foarte multe produse care sunt stabile, foarte, foarte important. După aceea, inclusiv cărți de vizită putem face sau brelocuri. Produse pentru jaluzele, cutie din Paulonia, din lemn de Paulonia. Deci putem folosi acest lemn în nenumărate scopuri. Mergem mai departe. Aici, de asemenea, avem grinzi, deci asta e de 9, asta e de 10, adică de 90 de mm și de 100 de mm. Bineînțeles, putem să le facem și mai mari. 15 pe 15, 20 pe 20, 25 pe 25. La comandă putem orice produs, bineînțeles la comandă, îl putem executa. Uitați o ușă din lemn masiv, care este foarte, foarte ușoară, nu se deformează, foarte important. Nu apasă, pentru că are greutatea, uitați. Deci ea nu se deformează, are o culoare, culoarea este 5 mat, culoarea pe care o vedeți. Partea asta de panou, acest panou este din straturi de 100 de milimetri, 100, 100, 100, 100, 100, da? Și este îmbinat. Deci, sunt panouri pe care noi le putem face la comandă de 1,22 m maxim lățime și lungim până la 4 metri, 6 metri putem să facem maxim. Mai departe. Putem observa aici calitatea acestui
lambriu. Nu are noduri, nu crapă, nu se deformează. Asta e culoare naturală. Da? Mai departe. Acesta este un blat, da? Stratificat de 1,22 și, bineînțeles, are în jur de 30 de centimetri. Din câte știu, cam 36. Deci, acestea sunt panouri care au fost făcute la comandă. Mai putem obține pentru pervaze fel de dimensiuni, după cum se poate vedea, foarte elastic, se pot face pentru ornamente în interioarele caselor. Este foarte important și acest produs, pentru că se pretează foarte bine la ornamente din interiorul casei. Acest panou, după cum se poate observa, nu are noduri. Foarte important, nu are noduri. Deci se pot face până la 6 metri lungime, bineînțeles cu finger joint îmbinat, dacă sunt la lungimi mai mari, și le țin de 1,22 m maxim. Acum vreau doar să vă prezint broșurile. Aceasta este broșura pentru plantații din Copăcei de Paulonia, cu toate detaliile. Iată, înflorirea, planta este sterilă, nu face semințe, deci atenție, planta este o clonă, un hibrid, nemodificat genetic, atenție, nemodificat genetic. Aici sunt toate datele, ne puteți găsi pe website, există și acolo www.paulovniagermany.de, da? Deci aici sunt toate datele noastre. După aceea mai avem un catalog pentru geamuri și uși. Bineînțeles, cu detaliile aferente, culoare naturală, după aceea fel de tipuri de geamuri cu acel triplu stat care vi l-am arătat. Deci lemn cu aluminiu, lemn, doar lemn, sunt multe soluții. Și aici la fel, aveți toate datele noastre, ne puteți găsi pe website. Împreună putem crea lucruri deosebite. Asta e părerea mea. Și din acest lemn, care nu este cunoscut foarte mult până acum, putem crea foarte multe obiecte sau mobilă sau decorațiuni. După cum vă mai pot arăta, aceasta, de exemplu, este o cutie cu 1,5 m de ornament care se poate aplica pe pereți. Deci acesta este un produs total nostru și îl comercializăm. Este foarte important că acest lemn nu este tăiat din păduri. Noi creăm plantații de la zero și din acel lemn obținut putem obține foarte multe produse. Totodată țin să vă spun că după tăiere copacii recresc și avem o nouă producție. Deci avem mai multe producții din aceeași rădăcină, fără să replantăm. Deci e foarte important că acest business creat, pe care deja îl avem cam de peste 10 ani în toată Europa, acest business produce bunăstare, produce bani și produce lemnul, care este o materie primă foarte importantă. Nu tăiem păduri și obținem
copaci și plantații create de noi și în acest fel contribuim și noi la ceea ce e bun în lumea asta să facem și obținem aceste plantații care ozonează aerul acesta care e tot mai poluat. Și încălzirea globală, iară, nu vreau să fac politică, dar încălzirea globală depinde și de pădurile care se taie și nu se mai replantează. Noi încercăm să facem într-o mică măsură, pentru că nu suntem un colos ca firmă, dar încercăm să facem un bine și nouă și planetei. Vă mulțumesc foarte, foarte mult. Numai bine!